Salutare, prieteni! Astăzi ne vom apuca să facem o sobă de teracotă cu plită. Aici, dacă vedeți, ne făcurăm niște semne. După ce le dărăm în măsură, ne făcurăm nici la cât ne rămâne plita, cât ne rămâne soba în spatele plitei. Și ne vom apuca de treabă. O parte din plăci le avem cioplite, o parte le vom ciopli, să vedeți și dumneavoastră cum le cioplim noi. Înainte de ne apuca de treabă, am vrea să vă rugăm să vă abonați, că nu vă costă nimic. Lăsați și nouă un like la vizualizare, ne apucăm de treabă. Vă mulțumim că ne vizualizați. Cam așa pornim cu soba. Le punem frumos în nivel, primul rând de jos. Asta e rândul de plintă. Aici, la perete, făcurăm două linii, care o să le decupăm, să băgăm placa cu capătul plăcii în perete. Vedeți despre ce vorba în videoclip. Este cam negru, că așa locurentul. La noi aici. Să tăiem cu primul rând, unde băgarea în piramida, și acum vom băga pământ uscat. Băgăm pământ uscat, îl așezăm bine și ultimile 10-15 cm vom băga două rânduri de piramidă sus la vată. Ele sunt la fel plăcile, numai că încercăm să ne vie bine. Ăștia sunt agrafele care prindem plăcile cu ele. Dar ăștia nu se folosesc să le și legăm între ele cu agrafele ăștia.
Muim un pic plăcile să se lipească bine materialul cu ele și la fel și cărămida. Cărămida, dacă este udă și plăcile sunt ude, se lipește bine materialul de ele. Uite ce bine stau. Pusă în cărămida. Acum îi vom prinde agrafele. Trebuie să ne măsurăm pe fiecare în parte ca să ne iese bine. La fiecare placă o prindem cu 2 agrafe. Dacă se vede placa asta de jos, are 2 agrafe, o agrafă la un capăt, o agrafă la un capăt. Una vine în placa asta, una vine în placa alta. Așa le prindem toate. Și partea de jos și partea de margine. Ca să stea așa cum o facem noi, să nu se miște în timp sau să facă alte probleme. Nu le putem face dinainte, că nu se știe cum ne vine. Așa le facem atunci când le măsurăm, fiecare unde vrem să o punem. Vedeți ce bine vine plătită cu mai multe agrafe și jos, câte 2 pe placă și sus, câte 2 pe placă. Cam așa o împletim toată, cum se vede, și jos și părțile din lateral. Dăm calmă cu apă să fie moale. Dăm și cărămida, așa. Materialul nostru este material făcut din nisip cu pământ. Ia uite ce bine vine. Nisipul este de râu și pământul este un pământ galben.
bucățile de cărămidă le facem dinainte. Merge foarte bine. Acum mai dăm tencuială. Aici băgărăm cărămiză în plăci, îi dăm o tencuială și acum mai venim cu un rând de cărămidă, pentru că aici arde focul. Dacă nu îi punem și rândul ăsta al doilea, posibil să se spargă teracota. Au praf pe ele și dacă nu le muiem, se lipește materialul de pe ele. Așa se lipește materialul bine pe ele. Să luăm cârpă, să dăm cu cârpa pe el acum cât este proaspăt. Urmă să-l treacă mai greu. Acum îl pun cu din nou. Așa îi vom face din jur împrejur. Acum vă vom arăta cum cioplim noi plăcile de teracota. Aici, dacă se vede, teracota are o dungă și pe partea de sus la fel și partea de sus la fel. Toată din jur împrejur o dungă de aia și trebuie să o cioplim pe dunga asta de aici. Eu am o daltă, care dacă se vede cumva, e ascuțită mai mult pe o parte.
Vedeți că cât este dunga deja de mare, dăltușul stă pe ea deasupra. Vedeți? Nu se mai vede dunga. Se ciopli bine la dungă. Și acum cu o piatră de polijor mai aspră, dăm să-i rupem dungile, că unde mai rămâne din la daltă câte un pic așa ridicat, ca să rămâne treaptă. Trebuie să fie piatra mai aspră, ca să rupă din ea nouă. Iată. Ia uite cum se ia. Nu mai tai la mână, nu mai nimic. Cu cât mai aspre, cu atât mai bine, că rupe bine cheile pe aia la mână. Ia. Cam așa o cioplim noi. Să nu rămâie dungă. Asta e, acum să facem treaba la suma. Prindarea și cu primul rând din plită în sus. Aici în spate îi lăsarăm să putem să băgăm mâna. Aici jos îi vom înfunda. Aici în față, dacă este primul rând deasupra de plită, îi mai pusărăm un rând de piramidă. Aici o să-l separăm aici jos, o să-i punem în fund aici, pentru că o să facem 3 fumuri înăuntru. Aici o să-i punem niște tablă. Căutăm o tablă mai groasă, pentru că o arde focul. Pusărăm aici o tablă, din jos dintre asta grosă. Pusărăm un 2 cm de material și mai punem încă o tablă, pentru că dacă îi punem material pe ele și printre ele, nu ne arde focul repede. Și peste mai punem material. Și acum, peste materialul ăsta, vom pune un rând de cărămide de subțire, culcată. Așa, și veți vedea cum facem fumurile. Bine, pentru începători, că cei ce fac sobe de mult și cei ce lucrează în domeniul ăsta știu despre ce este vorba, dar cei ce nu au făcut și vor să facă, nu este greu.
un pic de ambiție și se poate face orice. Cam asta este și cu cărămida, care putem să punem cărămida aici. Să mai trasă de când de o pusărăm. Și aici vă vom arăta pe parcurs și lucrăm la fumuri cum le facem. Să avem loc să băgăm mâna aici. Bun. Acum am putea să zidim cărămida și vedem pe parcurs din ce lucrăm. Cam asta este și cu fumurile care vă spuneam de ele. Trebuie să le mai tencuim puțin. Aici asta în umbra de la bec. Avem urcare la sobă de la plită. Aici în față urcă drept de jos din vatră, unde arde focul în vatră. Aici o să-i facem o trecere în fumul de aici. La următorul rând o să mai punem cărămidă doar aici. O să vă vedem pe urmă. Și aici coboară pe partea asta, urcă în față, coboară în partea din stânga și urcă aici prin dreapta, până să vedem mâna la mine. De sub jos e gaură de trecere și aici o să facem pentru urlări, pentru că nu o să o facem prea mare, deja are 4 rânduri plus marginea de jos, plus plinta. O să mai punem un rând și o să mai vedem după cum iasă treaba. Răzurăți cu fumurile, nu este greu, e destul de simplu. Iasă bine. Bine, acum trebuie să facem de curățenie, că e murdare și să mai tencuim mâinea înăuntru. Cam asta este cu soba. O făcură mutătă cădură să nu să facem, adică e făcută de 5 rânduri, 3 rânduri din plită în sus. Ajunsăm cu fumurile la capăt, că asta vreau să vă arăt. Aici avem fumul din față, ăla mare. Pe aici, pe partea asta, coboară. Și pe partea asta pe aici urcă sus. Eu aici sunt aproape că cam înaltă și nu se vede bine la bec, trebuie să numim cu ceva lumină. Acum urmează să-i pun capacul. Ia uitați aici. Este al doilea fum. Care coboară și altul care urcă. Acum în perete de drum deja o gaură. Să scoatem cornul în afară. Am dat jos și udeurile.
astea cu care lucrăm noi cu ele. Pentru că am ales să lucrăm cu audiourile astea. Sunt ușoare. Deja utiliz lucrez singur și îi pui o agrafă, deja stă în aer. Stă numai într-o agrafă. Lentețe sunt bune, dar sunt un pic mai grei și nu poți să-i și pui la capăt de unul singur. Să-i pui și la capetele, ambele capete, de unul singur și să le pui și agrafele. Merge mai greu. Și ăștia fiind ușoare, reglăm colțurile în nivel. Pe urmă punem muteul pe ușor, într-o agrafă și stă foarte bine. Cum vă arătarăm, fiecare cărămidă în parte trebuie udată, că dacă nu se lipește pământul. Și dacă e cărămida nouă și dacă e folosită, trebuie udată să se lipească bine pământul de el. Acum se pune tavanul exact. Acum să-i punem partea de sus, cum vă arăta aici. Partea asta urcă, de aici, intră aici și asta e coborârea. Asta e coborârea și pe partea alta, aici urcă, se duce la coș. Este foarte simplu. Dacă vreți să vă apucați de treabă, nu este greu. Pe brâurile astea aici îi punem niște gresie, o lipim tot cu pământ, că pământul rezistă mai bine la foc, la temperatură. Cam așa vine soba noastră. Acum o spate fumul. Asta aici de sus nu pot să rămân, că dau lipit tot cu pământ. Cam asta este. Soba noastră cu plită. Și sobița cu fumul în ea. Cam asta e, prieten, cu soba noastră. Vă mulțumim că ne vizualizați. Salutare!